Președintele Consiliului Județean Dâmbovița, Adrian Țuianu, a mers joi într-o vizită de lucru pe șantierul de la Spitalul Județean de Urgență Târgoviște, alături de directorul Agenției de Dezvoltare Regională ADRS Sud Muntenia, Liviu Mușat, managerul Spitalului Județean Radu Petrescu, directorul medical, cadre medicale, reprezentanți mass media. Obiectivul vizitei a fost acela de a verifica ritmul în care se lucrează la proiectul european Reabilitarea și Modernizarea Spitalului Județean de Urgență Târgoviște, ce trebuie să fie gata la sfârșitul lunii noiembrie. Chiar președintele Adrian Țuianu ne-a declarat că vrea ca anul acesta de Ziua Națională a României, dacă nu altfel, să închidă acest proiect. Avem mai multe lucrări în curs, de asta și vedeți că se lucrează peste tot. Pe de o parte avem proiectul european, care este într-un stadiu de realizare de circa 80%. Avem reabilitarea, modernizarea UPU, care este realizat cam jumătate partea de interioare și include și partea de exterior de aici. O să amenajăm și această zonă de intrare, scuză-mă, tot pe banii Consiliului Județean. Al treilea proiect este cel de la secția de dermatologie, unde s-au făcut lucrările de construcții. Am aprobat zilele trecute indicatorii tehnico-economici și pentru refacerea acoperișului și sper să fie terminat undeva la data de 25 noiembrie. Și am finalizat în cursul săptămânii trecute lucrările la centrala termică a secției de reumatologie. Din păcate, proiectul a avut câteva probleme de proiectare care au trebuit să fie surmontate de beneficiari, de constructori. Eu sunt convins că și timpul bun și, eu știu, hotărârea de a finaliza acest proiect, mobilizarea constructorilor, a tuturor celor implicați, poate să ne ducă în fața datei de 29 noiembrie cu spitalul pentru inaugurare, mă refer la lucrările din proiectul din programul operațional regional. De la Spitalul Județean de Urgență, deplasarea continua pe șantierul Centrului Social Multifuncțional de Resurse Servicii pentru Adulți cu Handicap, accesat din fonduri structurale în cadrul programului operațional 2007-2013, axa prioritară îmbunătățirea infrastructurii sociale. Centrul de consiliere și sprijin pentru reglarea socială a personal cu boli psihice, cu o capacitate de 40 de persoane, și serviciul de recuperare și reabilitare neuromotorie pentru persoane cu handicap are o capacitate de 200 de persoane pe an. Stadiul fizic al lucrărilor este de 33%. Stadiul de contărilor 20%, suntem într-o ușoară întârziere, cu circa 2 luni de zile, situație generată de lucrări suplimentare care au apărut ca necesare pentru consolidarea clădirii, care cunoașteți că e monument istoric și nu s-a putut lucra altfel. Lucrările foarte dificile s-au finalizat și mai întâi se va finaliza acest corp, care e corpul principal, apoi cele două corpuri laterale, care sunt tot ale Direcției de Asistență Socială, iar anul viitor, pe banii Consiliului Județean, vom face această clădire care ține de Spitalul Județean, pentru care am pregătit proiect, indicatori tehnico-economici, ca să putem finaliza, să spunem, toată curtea în același fel, în același timp. Vizita de lucru s-a încheiat la Biserica din Voinești, reabilitată cu fonduri regio. Autoritățile locale au obținut finanțare europeană pentru restaurarea Bisericii din Lemn din Onceș, Comuna Voinești. Desigur, acesta a fost aplicat pentru protecția picturii pe parcursul refacerii structurii. Și a fost aplicat cu aracet și CMC, carboximetil celuloză, și se moaie prin umectare. Pur și simplu îl dăm și el se moaie, pe care îl scoatem frumos cu bisturiu. Da. Și asta e treaba. Și asta, de fapt, ajută la impregnarea sau la păstrarea, cu la conservarea... conservarea picturii murale, da. Uh-huh. Pe parcursul șocurilor de structură. Da. Stadiul lucrărilor ne aflăm pe undeva la 64%. Termenul de finalizare este 10 septembrie 2014, dar cu siguranță finalizarea va fi undeva în luna mai. Dacă primăvara va începe mai devreme, va fi poate chiar în aprilie. Valoarea investiției este 4.100.000 de lei, 41 de miliarde lei vechi. E un moment important, un moment emoționant, să vedem că există o aplecare către conservarea patrimoniului istoric și cultural, și sunt convins că, așa cum îl cunosc pe primar, și reintroducerea lui în circuitul turistic. De altfel, sunt convins că ați văzut drumul pe care am venit de la drumul principal, de la drumul național, este tot parte, componenta actualului proiect, ca drum de acces la acest proiect.
Aștept cu foarte multă detașare în sensul respectării termenului și a calității lucrării momentul în care proiectul se va finaliza. Această biserică poartă hramul Duminica tuturor Sfinților și Sfântul Ioan. Este din lemn și a fost construită în anul 1814, fiind într-o stare avansată de degradare și în același timp monument istoric. Restaurarea se impunea cu necesitate și urgență. Pentru proiectul de restaurare, denumit reabilitarea, restaurarea și valorificarea turistică a bisericii de lemn din Oncești, modernizarea și crearea infrastructurii și utilităților conexe, s-au alocat 4,9 milioane de lei, bani ce provin din fonduri europene.